Faceți cunoștință cu Bang & Olufsen Beosound A9. O idee absolut genială dacă vrei cumva ca boxa de la tine de acasă să nu arate ca o boxă. Este un design total atipic, e gândită să poate fi pusă chiar și într-un colț și ocupă foarte puțin spațiu. E mult mai subțire decât o boxă normală. Și lucrul ăsta cred că se poate vedea când o să fac cu ea așa. Cam astea sunt dimensiunile. Și da, este destul de grea pentru că nu numai designul este important, ci și calitatea sunetului, iar cei de la Bang & Olufsen n-au făcut niciodată rabat la acest capitol. Este o boxă activă cu un amplificator integrat de doar 480 de W și nu mai puțin de 7 difuzoare pentru toate frecvențele și se aude într-adevăr excepțional. Indiferent de poziția din cameră, se va auzi la fel de bine. Difuzoarele de bas vor arunca basul către partea din spate, iar difuzoarele de înalte și de medii îl vor arunca în față și puțin în sus, pentru că poziția ei normală ar fi undeva pe jos, nu la înălțimea capului, așa cum o țin eu acum în prezentare. Masca aceasta de pe ea este de fapt o șosețică. Pe interior boxa este de culoare neagră și poate avea orice fel de textură îți dorești sau orice fel de culoare. Chiar și boxa vine în mai multe variante de culoare, vine pe negru, vine pe alb și vine și pe un auriu. Desigur, picioarele ei vor fi în concordanță cu culoarea boxei. Poți să alegi, de exemplu, un material de lână, acel quadrat de care vă mai spuneam și pe care îl regăsim și pe alte boxe de la Bang & Olufsen și cu siguranță o să găsești o nuanță sau o textură care se potrivească cu casa ta. La partea de conectivitate nu lipsește absolut nimic. Avem AirPlay 2 pentru cei care folosesc dispozitive cu iOS, avem bineînțeles Chromecast și da, se configurează cu ajutorul lui Google Home, asta mi-a plăcut cel mai mult la ea, și suportă toate serviciile de streaming, chiar și cele de High Fidelity. Spotify Connect, Tidal, ba chiar și Roon sau Qplay dacă cumva locuiești în China. Te poți conecta la ea prin Bluetooth, dar nu-ți recomand lucrul ăsta, pentru că vrei să auzi sunetul la cea mai bună calitate, iar Bluetooth-ul nu este chiar cea mai bună alegere la capitolul conectivitate pentru asta. Îți recomand să o legi printr-un cablu de rețea, sau dacă chiar nu ai cum să tragi un cablu de rețea, pe un wireless la 5 GHz și să folosești toate serviciile de care am menționat mai devreme ca să redai cea mai bună calitate a muzicii pe ea. Ba chiar există și conector de jack de 3,5 mm dacă cumva mai ai un player care redă doar așa muzica. Și da, există playere High Fidelity care folosesc doar cablu ca să redea muzica. Din intermediul aplicației poți să-i faci anumite setări, poți să-i faci un upgrade de firmware pentru că suportă și așa ceva și s-ar putea să primească funcții noi. Poți, de exemplu, să mai adaugi alte boxe din gama celor de la Bang & Olufsen ca să folosești funcția de multi-room, să asculți pe mai multe boxe, mai multe camere aceeași melodie, fără niciun fel de întârziere, sau te poți să conecta, de exemplu, la serviciul de muzică Deezer, care vine deja integrat pe boxă. Am, de exemplu, și stații radio, dacă cumva nu vreau să pornesc alt player sau nu vreau să fac streaming de pe altceva, pur și simplu selectez stațiile radio, folosește platforma celor de la TuneIn, cu care, de exemplu, noi suntem destul de familiarizați și ne place pentru că poate fi accesat din orice colț al lumii și, bineînțeles, poți să dai play la muzica ta preferată direct din aplicația ei. Nu are un egalizator în aplicație și îmi place lucrul ăsta, pentru că boxa este gândită să se audă cel mai bine în orice fel de condiție. Chiar atunci când o pornești, va emite niște sunete, își va da seama de încăperea în care se află și va face anumite mici reglaje ca să nu te deranjeze cu distorsiuni sau reflexii ale sunetului nedorite. Aceasta este așadar Bang & Olufsen Beoplay A9, una dintre cele mai distincte și diferite boxe de cameră pe care ți le putem recomanda, în special pentru calitatea sunetului. Dacă nu ești însă fanul designului sau poate chiar ai o cameră mică și consider că ți-ar ocupa destul de mult spațiu, avem și variante mai clasice pe gb.ro. Arunc o privire și la celelalte produse pentru că toate au review-uri pe bune și vin și cu ponturi și cu sfaturi de la utilizatori care le-au cumpărat și le-au folosit mai multă vreme. Numai bine!